acest cheese. Cine mi-ați dat 3 cu mine? Eu vreau să dau 3 cu tine. Hai să vedem ce ai, pentru că ești cam săracă. Eu am foarte multe chestii bogate. Și Da, dăm. ok. O să-ți dau acest squishy. Ed. Ok, o să-ți dau această pizza. Ed. O să-ți dau această banana squishy ca un... La 3 de această chestie. Ce da? Vreau să dau 3 cu mine? Eu vreau. Ok, hai să vedem ce ai, pentru că pare cam sărăcuță. Ok, Ok, hai să dau această pizza. Da, nu ce tabasco și eu vreau gen needle sau butter sau cheese, squishy. A, da? Ok, dă să văd dacă e real. Ok. E foarte real. O să-ți Asta dau 5 ore așa. în linie ca să na. O să-ți dau această banană care se simte ca un needle. Nu prea simte ca un needle. Ca un butter mai mult, de fapt. Sincer, nu este la fel, pentru că este slow rise și este very fast rise. Asta e o mie de ori mai bun, deci ad. Ok, să-ți dau acest cheese. Acest cheese pare ok, e un trade bun. Accept. Ad. Ad? Da. Am doar acest butter, această chestie și această chestie. Vreau, dar butter, pentru că astea sunt preferatele mele. Butter. Ad. Ad? Mine, adică ia uite. Uite cât aer are. E de 1000, are foarte mult aer. Asta e problema. Ar trebui ca tu să dai ad. Eu? Ok, accept. Pa, pa. Nu am zis accept. Vino încoace mai poți să mă gândesc. Cred că o să dau. Ok. Cred că o dau decline, sincer. Ok. Ia-ți-le înapoi. Asta așa. Pentru că, pur și simplu, e prea. O să facem până două ca să vedem ce se întâmplă. Oh my Stați god. până la final. Ah! Uitați-vă până la final să vedeți ce o să facă acesta Karen.